Welcome to 4ASTEZ92. Salutare și bine v-am găsit! Eu sunt Alex și astăzi am să vă arăt cam cum se face din nou un Lenovo. Și am să vă arăt cam cum se face laptopul. Laptopul este Lenovo, exact cum este al meu, și am să vă arăt, e de la un prieten. El mi-a dat să îl repar și am să vă arăt cam cum se repară. Este aproape nou. Am să vă arăt cam cum se curăță și el spune că ar funcționa așa de repede cum vrea el. Păi pentru că, unul la mână, pasta trebuie schimbată, mai ales că ai 2 ani de zile de când pasta nu este schimbată. 3. Va trebui curățat locașurile de intrare la USB, HDMI și loc de cablu. Aproape și la încărcător, pentru că trebuie. 3. Va trebui curățat și în locurile neaccesibile, cum ar fi RAM, Intel Color și Intel Core-ul exact unde este atașat acolo în pin. Și acolo trebuie curățat și schimbată pasta, așa cum am mai spus și înainte. Pasta este unde face reacție între metale, adică între metalul de încălzire și metalul răcitor. Pasta este ce metal care este încălzit, este direct pe metalul răcitor, automat acolo deja se creează un condens și automat se poate arde din start, pentru că căldura cu răcitura nu se prea împacă bine. Așa că de asta este pasta făcută, ca să fie ca să mențină treaba asta, să mai exact să regleze cum ar veni situația. În fine, trece la practică și în ultimul rând am să instalez și Windows-ul. Va trebui instalat Windows-ul 10, bineînțeles cu cheie, cu tot profesional. Este direct butat pe stick. Dacă vreți să vă uitați cum se botează, dacă vreți să știți cum se botează Windows-ul pe stick, va trebui să mă urmăriți pe YouTube sau să vedeți în videourile anterioare unde am acolo pe YouTube. Așa că multă teorie, sărăcia omului. Să trecem la treabă.
Am terminat și cu Windows-ul, am pus în limba cehă pentru că prietenul meu este ceh și acum urmează să înapoiez laptopul, așa că ne vedem. Welcome to 4ASTEZ92.